Ișua aflată pe pielea lui când l-au turnat. Cine a lăsat lumea pe drumul fără un ban? Ne-a luat măcar jumătate de an. Media analiște tot, le face joc. Apărat interesant. Încă popoada anihilat. Ce mare țapă, ziariștii sunt așa creduri câteodată. Judecătorii sunt politic influențați. În campaniile electorale voi pe arestați. Sabahir la TV, lumea trebuie să știe. Guvernul nu doarme, vă scapă de sărăcie. Vă scapă de traficanți, vă scapă de drogați. Vă scapă de șenarul de bani pe care la o înălțime de 1,83 m, ...90 de kilograme... Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, este campion național la Chiogășin. În anul 2012, nu știm dacă este un sportiv, nu știm dacă este un doctor. La MMA, Gara de la Cluj, a avut o învingere. Vă rugăm să-l aplaudați, să-l felicitați pentru aceasta. Un practicant al kickboxingului, un practicant al boxului, avându-i antrenori la box pe Legături Ștelică și la kickboxing pe Sebastian Ajoca. Doamnelor și domnilor, un aplauz pentru dumneavoastră! Imita Murin! Mihai! Sunt multe flori care Mihai! unele sunt bune, te fac să spui glume. Unele te teleportează, Mihai! altele te doboară, te fac să spui nume. Unile numesc florile răului. Mihai! Flori ilegale, eu florile răului. La marginea mea Doamnelor și domnilor, în colțul albastru, de Zapsa! Mihai! noaptea nețitoare și pasional și un gram de verde extraordinar. E un pastel de pastile în mine care cu viețile și mă îndeamnă doar la bine. Mă trezesc într-un câmp de iasomie. Când mi-e somnie, atunci că fie o să petrec cu tine aproape o veșnicie. Cea mai frumoasă floare rămâi pentru mine. În toate florile din lume doar pe tine te-am ales. Dar am simțit că nu ești atât. Acum ești geloasă rău. Nu știu cum să fac să te scot din capul meu. În toate florile din lume doar pe tine te-am ales. Dar am simțit că nu ești atât. Acum ești geloasă rău. Nu știu cum să fac să te scot din capul meu. Coșmarul jucătorilor de biliard fiindcă bat toate bilele și le dau mat. Sunt coșmarul matematicienilor nebuni fiindcă trag linii de luni până luni. Sunt coșmarul șoferilor în trafic fiindcă sunt pe verde toată ziua practic, nu practic niciun sport, dar în caz de control în sânge, în ies. Bă, dar nu se vede de becul ăla, bă, știi morți nu se de bec. Uite, acum se vede, dar după aia, uite. Hai, Draghi! Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, această partidă va fi arbitată de către legionarul
piano! L'ha fregato! Ti morto! Grazie! Coachul nostru a fost dat de gol. Asta e morte, da! E morte! Hai, frate, culcă-l! Culcă-l! Culcă, grații! Dai, grazie! Nu mai pot! Lo so! Grazie! Morto! Ciao! Hai, tati! Bravo, Graziano! Oriol nu mai ce dracu! Oriol nu mai ce dracu! Ce dracu! Maestre, ori nu mai! 10 minute deja. Du-te mort, eu ce l-o culcam, mă. Ăsta mi-e tacă. Și când mai pot. Nu mai pot. Nu mai am ce-ți bani. Bravo! Este, frate. Hai, grazie, se iubești la cameră! Grazie, hai la cameră! Hai, tata! Aplauze pentru oamenii sportivi.